Magazin Outdoor.ro vă prezintă briceagul Victorinox Sportsman, cod de produs 0.3803. În interior avem briceagul cât și instrucțiuni de folosire pentru acesta. Printre uneltele cu care este dotat avem următoarele: lamă de cuțit, pilă, desfăcător de conserve cu șurubelniță dreaptă, desfăcător de cutii cu șurubelniță dreaptă și dezizolator de fire. Pe partea opusă avem tirbușon și perforator. La unul din capete briceagul are inelul pentru chei, pensetă și scobitoare. Separat, pentru acest model de briceag se poate achiziționa una din cele două modele de tești disponibile, cea neagră și cea maro, ambele confecționate din piele. Prima, cea neagră, are codul 4.0520.3, are închidere cu scai, se poate atașa la curea. Cea de-a doua este cea maro, la fel se închide cu scai, are codul 4.0533 și se poate la fel atașa la curea. Acesta este briceagul Victorinox Sportsman ce se poate achiziționa de la magazin Outdoor.ro.